ales perfect, scăpați de dureri de spate. Numai știți cum, comentarii sunt foarte răutăcioase, dar nu vreau să mai comentez la toți nebunii. Așa că un fotoliu de masaj acasă vă scapă de modul de aștepta undeva să vă duceți să vă programați masior care vă așteaptă, care vă înțelegeți. Așa că sunt niște prețuri acum până la anul nou, până la 1 ianuarie sunt niște reduceri bune la fotolii și la noi. Și avem aici care fotolii care deja scoase din cutie, aici sunt alt preț, în cutie sunt cu totul alt prețuri, dar avem reduceri și la acelea și la astea sunt reduceri. Așa că livrare la toată Moldova e gratis, vă așteptăm cu drag. Veniți, dar știți cum, trebuie să, iară depinde de dumneavoastră, câte kilograme, ce înălțime. Chiar fotolile astea nu sunt așa că vă duceți undeva și vă luați, ori faceți comandă. Tot depinde de preț, iar cineva vor fotolii mai ieftini, dar ele tot depinde, iar e micuț în statură, de care spune oameni mai micuți, până la 1,60 m. Aici merge și 1,80 m și 5 poate să încapă, iar din câte kilograme. Așa că la noi, la Comoder Moldova, vă uitați pe site, vă alegeți culorile și vă facem un fotoliu care vă place dumneavoastră, dar veniți și până la urmă și le testați. Noi facem testare, așa că veniți și le testați, așa să vedeți și noi vă lămurim cam și diferă unul între altul. Așa că noi cu mare drag vă așteptăm la noi la firma Comoder. O zi